Imnul național înainte de meciul dintre SCM-ul Craiova și CSM-ul Oradea, contând pentru etapa cu numărul 23 din Liga Națională de Basket, un decor puțin obișnuit pentru acest sezon, cel puțin se joacă în sala mică din Craiova, sala mare fiind ocupată cu un eveniment muzical. Așadar, partida dintre Craiova și Oradea încheie ziua de astăzi și, spuneam, contează pentru etapa cu numărul 23. Sunt Emil Bosulongi, jurnalist TVR, vă invit la meciul din această seară. O zi în care am mai avut încă două partide din Liga Națională. S-a jucat Iba Timișoara, Energia Târgu Jiu, scor 65-98, și la Timișoara, BC Timișoara, Universitatea Cluj-Napoca, 103-70. Acestea sunt cele două loturi. Cristi Achim la Oradea și Angel Comandici la Craiova, față în față. Craiova, locul 11 cu doar 7 victorii și 19 înfrângeri și 12 înfrângeri. CSM Oradea 11-10, locul 5. Craiova începe cu Marco Boltici, conducător de joc, numărul 9. Pe poziția 2 este George Micici, numărul 15. Extremă mică, Ivan Bosniak, 25 în suprafața de 3 secunde, Radomir Maroevici cu numărul 11 și Milivoje Bojovic cu numărul 8 pivot. De partea cealaltă, CSM Oradea cu Daniel Dillon, conducător de joc, numărul 12, este un jucător extrem de important pentru orădeni. Apoi Vlad Corpodean cu numărul 32, este fundașul ofensiv. Small forward, capitanul Vujadin Subotici, numărul 13. Pe poziția 4 este Ante Krapić, numărul 14, și pivot Salih Nuhanovic cu numărul 22. Am văzut brigada de arbitri, Alex Solaru în imagine. Și se va juca prima minge în acest meci. Craiova, o echipă care continuă în Liga Balcanică, acolo unde va juca pentru calificarea în semifinale cu Sigal Priștina, o dublă care se va disputa pe 11 și pe 23 martie. În roșu orădenii, Craiova în alb. Angel Comandici, în imagine, a fost un jucător al orădenilor, un jucător important pentru CSM Oradea. Ardelenii câștigă prima minge. Nuhanovic o pasă în afara terenului. Este o sală care seamănă cu vechea sală Dinamo. Sală în care se poate juca așa la limită un meci de Liga Națională. O pătrundere frumoasă și primele puncte vin de la George Micici, numărul 15 pe tricou, basketbalistul venit de la Boraci Ceaceac în luna ianuarie. O greșeală lui Krapić, intercepție reușită de Bosniak și acum pozițional pentru Craiova. Bojovic i-a agățat mâna Subotici. Este faul clar. Două libere pentru Milivoje Bojovic. Are doar 53% la linia de libere. Procentaj mult mai bun, cu 5% la aruncările din acțiune de 2 puncte.
aproape 12 minute, 12 puncte pe meci pentru Sâr. Ratează cea de-a doua liberă conform cu statistica. Dylan Subotic, scapă Subotic de Bosniac și înscrie Danu Vuia din Subotic. Acum o pătrundere superbă reușită de Marco Boltic, lay-up al sârbului și Craiova are 5-2. Dylan, frumoasă pasă, capaca lui Bosniac la Krapić, surprins jucătorul orădean. A venit foarte tare din lateral Bosniac și a reușit acest capac. Probleme cu timpul de atac, e nevoie de intervenția arbitrului principal. Tiberius este comisar pentru această partidă din partea Federației Române de Basket. 14 secunde. O intercepție reușită de craioveni. Contraatac superb finalizat de Bozovici. Iată pivotul formației craiovene, vârf de lance pe acest contraatac. Și scorul se modifică din nou, 7-2 pentru gazde. Corpodean faultat de Micici. De joacă Micici. Este basketbalistul care stă cel mai mult pe parchet de la Craiova. Dylan. Pasa lui Dylan pentru Krapić. Aruncă din 0 grade Corpodean. Ratează. Bosnia calcă afară. A încercat să țină în teren această minge, dar a călcat afară și e un nou atac pentru Oradea. Dylan. Corpodean. Vlad Corpodean, un basketbalist adus de la BC Mureș, acum o lună și jumătate. Frumos, Nuhanović! Pe doi pași reușește să finalizeze și să înscrie. Încă două puncte pentru formația orădeană. Turnover al Craiovei, neînțelegere între Boltic și Micici. Dylan, Dylan pe tușă, Dylan, slam dunk peste Maroievici. Ce bine a intrat australianul acolo, l-a surprins pe Maroievici, care are 2,7 m și a înscris coș de sus. Fault comis de Corpodean. De echipă pentru orădeni. Bozovic încă o dată arată calități atletice extraordinare, reușind să pătrundă ca un veritabil fundaș, după ce mai devreme l-am văzut finalizând pe contraatac. 9-6 pentru Craiova. Subotic, Corpodean, Dylan, șut de 3 puncte, Dylan, airball, recuperează Maroievic. Foarte bine merge acest contraatac și Bozovic înscrie încă o dată. Pasă dată de Boltic, pasă de jumătate de teren și încă un coș marcat de Bozovic. Are 7 puncte. Milivoje Bozovic. Bozovic.
11-6. Oradea cu Dillon în posesie. Rapici, aruncare de 3 puncte. Prima reușită din acest meci vine de la capitanul Subotic. Are 38% la aruncările din spatele semicercului. Dillon. Excepțională pasa lui Dillon și 2 puncte pentru Corpodean. A văzut Dillon demarcat pe Vlad Corpodean și a dat pasa decisivă. Acum Maroević blocat în spațiu de 3 secunde. Foarte bine a stat pe picioare Ante Krapić. Dillon. Subotic, este coș valabil. Aruncare suplimentară pentru Subotic. George Micić cu faultul. Puncte, 4 recuperări, 2 pase decisive, mediile lui Subotic. Medii foarte bune, cu peste 50% la 2 puncte și peste 80% la libere. Oradea conduce. Bosniac încearcă și el de 3 puncte și găsește plasa. Ivan Bosniac, 14-14. Dillon, Krapić, Subotic, Ivanović, Subotic. Pătrunde Subotic, scapă de adversar, l-a driblat ușor pe Bozović și a înscris panoul. Am uitat în a doua jumătate a primului sfert, meciul de la Craiova, contând pentru etapa cu numărul 23. Faul Nuhanović la Maroević. Prima greșeală personală și a treia de echipă. A treia de echipă, prima personală, Nuhanović. Voltic, pasă bună, Micić, faultat, a plecat pe fentă Corpodean. Orădenii au un lot decimat de accidentări, jucători extrem de importanți care sunt în recuperare după operații. Patton, Țibârnă, Dani Popescu. Vedem această fază. Subotic reușește să-l încurce Maroević și să obțină apoi mingea. A fost un contraatac 2 contra 1 pe care orădenii nu l-au fructificat. Voltic, Bosniac, Micić. Micić aruncă liber de 3 puncte și bagă mingea în coș. Craiova din nou un avantaj. George Micić și el cu un important 38% la aruncările de 3 puncte. Faul jos la Subotic. Oradea marchează aproape 85 de puncte pe meci, cu mai mult de 10 peste Craiova, peste media Craiovei. Subotic. Ivanović la blocaj, se infiltrase acolo Dillon, dar l-a apărat Voltic foarte bine. Daniel Dillon, cel mai bun pasator al echipei. Intră pe teren Radovan Marković în locul lui Corpodean. Înscrie ușor Krapić. Trei minute și jumătate. Oradea în defensivă cu un punct în plus pe tabelă. Bosnia.
Maroevici. Maroevici găsește până la urmă aruncarea bună. O acțiune dificilă pe tușă Subinel. Și acum Dylan, care cu mână sigură pune încă 3 puncte pe tabelă pentru Oradea. Boltici, Maroevici, Maroevici blocat excelent de Nuhanovici. Ce capac și-a luat Maroevici. Faultat Dylan, care n-a dat drumul repede la minge. Greșeală Bosniac. A doua personală pentru Bosniac. Dylan. Am aruncat de 3. Lasă mingea pentru Subotici, care greșește. Bosnia cu recuperarea. Este a doua minge prinsă de Ivan Bosnia. Boltici. Liber acolo Boltici. Aruncare necontestată, ratată. Și se dă faul la Nuhanovici. În penalizare deja Oradea. Schimbat Nuhanovici. La Ordeni nu joacă nici Mladen Pantic. Intră Rareș Pașca. Maroevici ratează prima liberă. Scrie 3 din 4. Normal, are 5,7 puncte și 4 recuperări, medii bune pentru basketbalistul revenit în Liga Națională, după ce a jucat la media și la CSM București, a trecut prin Belgrad și a revenit în ianuarie în campionatul inter. Marcovici deprimește Radovan Marcovici. Pătrunde Marcovici ușor. Minge aruncată frumos peste Bozovici și primele puncte Radovan Marcovici. Până acum Bozovici este cel mai eficace jucător al Craiovei, iar Subotici al Orădenilor. Subotici are 10 puncte, Bozovici 7. Acum Bozovici apărat de Pașca, este un mismatch acolo. Pașca se poate apăra cu greu, are doar 1,98 m în fața unui pivot de 2,10 m. Două libere pentru Milivoje Bozovici. Ambele marcate. Craiova reduce diferența la o unitate. Marcovici, Marcovici frumos cu mâna stângă peste adversar. Impact imediat la Orădeni. Intrarea lui Marcovici ține Oradea la cârma acestei partide. Micici. Frumoasă pasa lui Micici pentru Maroevici, care înscrie ușor. Acolo pot forța jucătorii Craiovei în spațiu de 3 secunde. Acrobatic, splendid, Vuia din Subotici. În acest moment Craiova are 2 pivoți pe teren și orădenii se apără dificil. Acolo, iată, ambii au atins mingea până ca ea să intre în coș. Maroevici își trece în cont cele 2 puncte. Foarte greu pentru Oradea să joace împotriva 2 pivoți. În schimb, Oradea câștigă la mobilitate și la viteză. Aici a fost un fault al lui Maroevici la Radovan Marcovici. Are 91%, cel mai bun procentaj din echipă la libere.
26-29, ultimul minut al primului sfert. Maroevici. Vozovici. Micici. Maroevici. Maroevici scoate pentru Bosnia, care aruncare de 3 puncte precisă a lui Bosnia. A doua rachetă de la mare distanță nimerită de Bosniac. Dylan. Pașca aruncă de 3 puncte și înscrie și el. Are 46% din spatele semicercului. Și acum încearcă Micici. A fost ultima aruncare a primului sfert. 29 Craiova, 32 de puncte Oradea, 10 minute scurse, este prima pauză în bănie, ne întoarcem imediat. Cu Subotic, autor a 12 puncte pentru Oradea. Un joc foarte bun reușit de Oradei. Este meciul direct numărul 21. Oradea conduce detașat, 15 victorii, 5 înfrângeri. Dar primul meci direct a fost câștigat clar de Craiova, 143 în octombrie 2008. O statistică evident favorabilă orădenilor. În tur a fost 75-68 pentru Craiova, tot pentru Craiova, care iată a câștigat primul și ultimul meci din această serie. O statistică oferită de totalbasket.ro. Faze din primul sfert. Vojovic, 9 puncte. A jucat foarte spectaculos în primele minute ale acestei partide. Maroevic a reușit și el 7 puncte cu 2 recuperări. Bosnia, 2 coșuri de 3 puncte. A început sfertul al doilea. Micici. Este cinciul de start pe care Craiova îl are acum pe parchet. Top shoot, Micici. Foarte bună aruncare. Intră cam toate aruncările, sau mă rog, mare parte din ele, deși e o sală în care se joacă pentru prima oară în acest sezon. Pătrunde și înscrie Dylan. Faultat pe această, în această acțiune. Aruncare suplimentară. Cred că Maroevici a primit greșeală personală. Așa este. Ratează 3-point play-ul Dylan. Boltic. Boltic își face loc, schimbă mingea dintr-o mână în cealaltă și scrie acest layup. Al doilea coș din acțiune pentru Boltic. Dylan. Dylan! Pune mingea alături. A făcut foarte bine acțiunea, dar a greșit aruncarea. A recuperat Boltic. Bosniac acum. Boltic. Bozovic de pe picioare. Ratează prin De Krapić.
A intrat Alexander Vlahović la Orădeni cu numărul 55 pe tricou. Vlahović, Dylan, un pas în spate, aruncare de 3 greșită, Bosniac recuperează, faultat. Boltic, Maroević găsește până la urmă aruncarea și înscrie 2 puncte. Piruet în fața lui Krapić. Acolo se va juca probabil soarta acestui meci, în spațiu de 3 secunde. Oradea continuă să înscrie bine de la semidistanță și distanță. Radovan Marković marchează încă o dată. Are 8 puncte, Marković. Faultul lui Pașca asupra lui Bozović. A doua greșeală și pentru Pașca. Nuhanović și Corpodean au câte 2. Iese Bosniac. Intră Travis Bureau, care a ajuns să, iată, să joace sub 20 de minute dintr-un basketbalist de bază al Craiovei. Maroević. Maroević cu panoul. Frumos! Cred că e cel mai bun meci făcut de Maroević în acest an. Vlahović. Vlahović. 2 puncte. Bozović. Bozović. Se marchează pe bandă rulantă în această partidă. Iată, avem aproape 80 de puncte după un sfert și aproape jumătate. Fault acum al lui Bozović la Dylan. Iese Dylan, intră Subotić. Vlahović. Subotić. Stop shoot Subotić cu multă boltă. Abatere de 24 de secunde. Travis Bureau repune. 11 puncte, 7 recuperări, 2 pase și o intercepție în acest sezon. Își menține media de 30 de minute pe partidă, dar ea este media ultimelor meciuri, este în scădere. Boltic. Maroević. A ratat această aruncare de la semidistanță, de la distanță. Vlahović. Faultat Vlahović de Boltic. Craiova are o rotație lungă, mai lungă decât Oradea. Mai are un jucător cu talie pe bancă, Sabol Șanta, care n-a intrat până acum, dar care poate fi o variantă, în timp ce Orădenii continuă să ochească și să nimerească de la mare distanță. Rareș Pașca marchează de 3 puncte. Foarte interesant acest duel. Craiova din spațiul de 3 secunde, Oradea din afara semicercului de 3 puncte. Iată Maroević cu puțin noroc înscrie încă 2 puncte. Maroević are 13 puncte. L-a depășit cu un punct pe Subotić. Vlahović. Subotić.
Intercepție reușită de Maroevici, contraatac transformat în pozițional. Micici trebuie să aștepte venirea pivoților. Nu trage Boltic, simte această aruncare și pune 3 puncte pe tabelă. Craiova conduce 45-41 într-un meci în care probabil vom vedea minim 90 de puncte pentru fiecare echipă la final. Timeout Cristi Achim. Și 5-41, Maroevici 13 puncte, 3 recuperări, Bozovici 11 puncte, Nuhanovici ratează, prinde Bozovici, Boltici pasă pentru Bozovici, îl apără Subotici, Bozovici greșește această aruncare și faultează apoi. Greșeala personală, prima creonată cu numărul 8. Bozovici, a doua greșeală personală. Al doilea fault comis de Bozovici. Și Craiova acumulează 4 în jumătatea sfertului secund. Fault. Bosniac îl faultează pe Radovan Marcovici. Două libere Marcovici. Bosniac cu cea de-a treia greșeală. Marcovici, tocmai spusesem despre el, care cea mai bună statistică la linia de fault. Împarte cele două aruncări. Procentaje excelente pentru cele două echipe. Craiova are 59% de două puncte, 71% de trei puncte. Oradea are 68% de două puncte, 57% la trei puncte. Probabil sunt coșurile mai pregătite pentru ofensivă. Au murit minerul. Glumesc, evident. Dar rar vezi în Liga Națională un meci în care să se marcheze atât de ușor. Două libere pentru Vlahovici. Dragoș Andrei a făcut faultul, intrat pe teren. Nu l-am văzut deloc în acțiune pe Travis Bureau. Boltic. Boltic, Bureau, Dragoș Andrei, Maroevici și Bozovici. Prinde Maroevici și înscrie încă o dată. Arunci mult mai lejer când știi că ai sub panou doi jucători de peste 2,7 m și că pot recupera. Este abatere de picior. Craiova
Probabil va ajunge prima la 50 de puncte marcate în această repriză. 32-29 a fost pentru CSM la finalul primelor 10 minute. Acum scorul este 20-12 pentru Craiova. Vlahović, frumoasă această fentă, dar vine capacul extraordinar al lui Biuro. Bozović ratează, este faultat de Marković. Greșește Bozović. Ambele ratate. Primele două le-a împărțit, următoarele două le-a marcat, apoi acestea două le-a ratat. Rămâne așadar la 50%. Nuhanović înscrie două puncte. 49-46. Nuhanović, 6 puncte. Dragoș Andrei, Voltici, Maroević, 3 secunde. Mai puțin de 3 minute până la pauza mare. Oradea în posesie, Vlahović, fentă, pasă la Nuhanović, care finalizează. 49-48. De la 49-44. 4 puncte consecutive reușite de Orădeni. Micić, Biuro, aruncă Dragoș Andrei din 0 grade și Craiova ajunge la 52. Frumoasă această pasă, remarcabil, Marković a simțit adversarul și a mutat mingea în mâna dreaptă și a reușit să marcheze. Marković a ratat o singură aruncare, o liberă până acum, are 5 din 5 de 2 puncte și 3 din 4 de 3 puncte. Voltić ratează tripla, prinde Nuhanović. Nuhanović, Vlahović de 3, înscrie 3 puncte Vlahović și Oradea conduce 53-52. 5 puncte pentru Vlahović, iar Oradea are 5 din 8 de 3 puncte. Cifre incredibile pentru orice meci, pentru orice fel de meci de basket. Nu vezi decât foarte rar echipe care să arunce atât de bine după o repriză. Toate procentajele sunt de minim 60% la aruncări din acțiune, culminând cu un 70% al orădenilor la două puncte. Craiova are 50% la libere, puține recuperări, 12 pentru Craiova, 12 pentru Oradea. Absolut firesc, având în vedere că multe aruncări și-au atins ținta. Deci în jur de 65% din aruncările din acțiune au intrat. Cele două echipe au aceeași cifră la recuperări, aceeași medie, 36 pe meci. Încă 92 de secunde. Oradea are un punct avans.
Biro. Micici. A intrat Șanta pe teren. Micici cu panoul ratează faultul de la Dylan. Primul fault al australianului. Micici, 8 puncte, 4 pase decisive. Continuă să sufere la linia de fault echipa gazdă. Iese Nuhanović, intră Krapić pentru aceste ultime 70 de secunde. Vlahović. Vlahović. Petușă, Marković, pasă sub panou, blocaj excelent al lui Șanta la Krapić. Krapić revine și ține echipa. Marković aruncă de 3 și înscrie. Excelent, s-a descurcat Marković acolo, l-a ridicat și l-a îndepărtat pe Biro de pe traiectorie și apoi a finalizat, spuneam, n-a ratat nimic din acțiune Radovan Marković. Pasă superbă sub panou pentru coșul lui Marko Boltić. Micić a dat acest assist. ...56-55 pentru Oradea. Vlahović, 5 secunde de atac, Vlahović, Marković, aruncă de 3, Marković, direct în out. Prima ratare a lui Marković, dar pus într-o situație dificilă să arunce de la peste 7 metri și jumătate în final de atac. Este timeout pentru Craiova. Mai sunt probabil vreo 2 secunde și jumătate. O secundă și jumătate. A aruncat Marko Boltić și se termină prima repriză. 55 Craiova, 56 Oradea. Un sfert câștigat de gazde, 26-24, 111 puncte marcate și premize să avem o desfășurare asemănătoare și în repriza a doua. Primăria Municipiului Oradea, Universitatea Oradea, Gavela, Digi, susținem împreună CSM-ul Oradea. Smartphone-ul Lenovo S580. Puternic, compact, ultra ușor. Lenovo, for those who do.
spectacol, pasiune, rivalitate. Abonează-te la DigiTV și vezi gratuit fotbalul românesc până în 2019. Urmărește toate meciurile din Liga 1 și Cupa Ligii în direct la DigiSport, digisport.ro și prin platforma Digi Online. Acum la Digimobil vezi gratuit meciurile din Liga 1 pe telefonul mobil cu aplicația Digi Online. Echipează-te pentru Liga 1 cu smartphone-ul Lenovo S580 la un preț promoțional. Vino în magazinele Digi și ia-ți abonamentul Optim Nelimitat cu internet și minute nelimitate de la 4 euro pe lună. Alexandra Dulgheru are o săptămână de vis la Kuala Lumpur. Românca numărul 94 mondial s-a calificat în finala Open-ului malaezian după ce a învins-o pe a patra favorită, Jarmila Gaidosova, după un meci de 3 ore și 17 minute. Deși a condus cu 4-1 și a servit pentru set la scorul de 5-4, Dulgheru a cedat primul act cu 5-7. Scenariul s-a inversat în actul secund. Jucătoarea din Australia, numărul 52 WTA, a avut 4-2, dar a pierdut tot cu 5-7. În decisiv, cele două jucătoare și-au fructificat serviciul, astfel că a fost nevoie de tie break pentru a decide câștigătoarea. Dulgheru și-a păstrat concentrarea și a câștigat cu 7-4. A fost a doua victorie a româncei în fața Jarmilei Gaidosova în acest sezon, după cea din calificările de la Doha. Grație prezenței în finala de la Kuala Lumpur, a treia a carierei, Dulgheru și-a asigurat un cec în valoare de $21.400 și 180 de puncte. Românca are în palmares două titluri WTA, ambele la Varsovia, obținute în 2009 și 2010. Honestly, I can't believe the match is done. It's over. At some point I was a bit, let's say a bit frustrated or a bit nervous because I felt the tiredness a lot. I'm really happy I could win this match. Alexandra Dulgheru caută prima victorie din carieră în fața danezei Wozniacki. Fostul lider mondial a învins-o de două ori până acum pe jucătoarea din România, ultima oară chiar săptămâna trecută la Doha. Pentru accederea în finala de la Kuala Lumpur, Dulgheru s-a ales cu peste $21.000 și 180 de puncte WTA, care o vor ajuta să urce pe locul 94 mondial. I just have to recover and I have nothing to lose like always, so thanks for the support, people here, it's very nice to have you. Am avut o accidentare, am vorbit și eu cu ea. Îmi pare bine că revine și revine cu rezultate bune. Important pentru ea. Dacă Alexandra Dulgheru a avut parte de o semifinală de 3 ore, Caroline Wozniacki a trecut mult mai ușor de taiwaneza Su Wei. Susținută de fanii, taneza s-a impus în două seturi identice, 6-2, 6-2, și va juca finala turneului dotat cu premii în valoare de $250.000. Ultimul act din Malaezia este în direct la DigiSport 2, mâine, de la ora 12. So nice to see some Danish colors, some Danish flags and jerseys, so it's amazing that they're here and you know, it always means a lot. Horia Tecău și Florin Mergea au adus punctul care califică echipa de Cupa Davis a României în turul 2 din grupa 1, zona euroafricană. România a câștigat cu 3-0 disputa cu Israel. Dublul românesc nu a avut emoții în fața necunoscuților Barțuf, Boțer, Edan Leșem. Israelienii au început curajos și au făcut break-ul chiar în primul game al meciului. Experiența românilor și-a spus însă cuvântul. Mergea și Tecău au revenit și au câștigat cu 6-3, 6-4, 6-4. Pentru un loc în meciul de baraj pentru promovarea în grupa mondială, România va întâlni pe teren propriu Slovacia. Echipa antrenatele Miroslav Mecir a învins tot cu 3-0 Slovenia. Simona Halep a plecat în Statele Unite ale Americii, unde va participa la turneele de la Indian Wells și Miami. Românca și-a revenit după accidentarea care a determinat-o să abandoneze la Doha și promite să-și ia revanșa la Indian Wells. Își dorește să ajungă cel puțin până în finală. Anul trecut a fost eliminată în penultimul act de Agnieszka Radwanska. Mă simt bine și nu mai am dureri. Sper să fiu bine și să joc bine la turneul care urmează. La Miami anul trecut nu ai jucat, anul ăsta sper să o faci. Bineînțeles că merg să joc. A treia favorită de la Indian Wells, Halep a fost desemnată cea mai bună jucătoare a lunii februarie și a primit și o veste bună înainte să plece în America. Principala sa contracandidată la ocuparea locului 3 mondial, Petra Kvitova, a acuzat o stare de oboseală și nu va participa. A fost o lună foarte bună, cu un titlu foarte, foarte mare la Dubai. Am jucat un tenis destul de bun.
Sănătatea n-a fost 100%, dar acum mă simt bine, mi-am revenit și am încredere pentru următoarele turnee. Costel Gâlcă joacă viitorul la Steaua în meciul cu CFR Cluj. Fără victorie și gol marcat în retur, campiona riscă să piardă prima poziție în clasament. Mai are doar 5 puncte avans față de a doua clasată, Petrolul. Steliștii au promis lui Gâlcă că nu-l vor dezamăgi, însă au cerut ajutorul suporterilor. Suntem pregătiți, sperăm să facem o partidă bună și să câștigăm. Ce-ar plăcea ca mâine să fie un stadion? Da, ne-ar plăcea să avem alături de noi galeria și eu cred că fac o mare greșeală, pentru că prin acest comportament nu cred că noi reprezentăm ceva pentru ei. Steaua este favorită în duelul transmis în direct de Digi Sport 1, mâine de la ora 20:30. N-a mai pierdut un meci cu CFR de 10 ani, pe ultimul loc în clasament după o penalizare de 24 de puncte, ardelenii nu au nicio victorie în retur. Deac și Cianturia sunt jucătorii de care se tem steliștii. We are going there to get even at least one point, so we will fight for that and we will do our best for the game. We didn't score in three matches, so I think we will score our goal there. George Țucudeană nu a reușit să-l facă uitat pe Claudiu Chieșeru la Steaua. Fostul dinamovist a marcat o singură dată în Cupa Ligii, iar presiunea este mare înaintea meciului cu CFR, transmis în direct pe Digi Sport 1 mâine de la ora 20:30 de minute. Fost golgheter al campioanei, Chieșeru este convins că Țucudeană își va reveni în următoarele etape. Gâlcă spunea că simte absența ta de la echipă în acest moment. Bine, mi-aș fi dorit să nu fie... Trebuie să-i cam să vorbească și să fie la fel de noi acum cu câte și până acum. Dar este o situație de moment, în două, trei etape, după cum vă spuneam mai devreme, sau va începe să câștige, va începe să scrie și chiar nu fac probleme. Așa cum mi-a fost și mie greu puțin la început, ne zicând foarte mult, și George va începe să scrie de la ce s-o atacam de calitate. Fără gol marcat în retur, Steaua riscă să rateze titlul dacă nu-și revine în următoarele etape. Mai are doar 5 puncte avans față de ocupanta locului 2, Petrolul. Nu este o problemă deoarece Steaua are valoarea necesară, are staful necesar și în 2-3 etape se va mări această diferență din punctul meu de vedere. Deoarece a fost un cantonament extrem de greu, extrem de lung și până ce fiecare jucător își intre puțin în mână și ajunge la parametrii fizici optimi de aceste 2-3 etape. Deci chiar nu fac grijă în punctul acesta de vedere. În primul rând, cum ești? Te-ai refăcut? Ești sănătoasă, pregătită 100% pentru cele două turnee? Da, sunt pregătită, am făcut recuperare și am avut și o pauză mică. Mă simt bine și nu mai am dureri. Sper să fiu bine și să joc bine la turneul care urmează. Cât de importante sunt cele două turnee care urmează pentru tine? Anul trecut ai făcut semifinale la Indian Wells, acum sper la mai mult? Fiecare turneu este important la nivelul acesta. Nu mă gândesc dacă vreau mai mult sau sper mai mult. Merg să joc meci cu meci și să văd cât de departe pot să ajung. Este un turneu frumos și sper să fiu în formă cât mai bun acolo. Sunt două turnee mai mult pregătitoare pentru ceea ce urmează sau te interesează și rezultatele pe care le vei face acolo? Mă interesează și rezultatele pe care le voi face acolo. Fiecare turneu, așa cum am spus, este foarte important și îl iau ca atare. Este și foarte greu pentru că la nivelul acesta sunt jucătoare foarte bune. Nu este un turneu pregătitor, este un turneu important pentru anul acesta. Luna februarie, cum a fost pentru tine? Ai fost desemnată cea mai bună jucătoare? A fost o lună foarte bună, cu un titlu foarte, foarte mare la Dubai. Am jucat un tenis destul de bun. Sănătatea n-a fost 100%, dar acum mă simt bine, mi-am revenit și am încredere pentru următoarele turnee. Sper că rezultatele astea te vor ține tot anul, cum te simți și cum e colaborarea cu nou antrenor. Deja ți-ai făcut o idee? Mă simt bine, da, colaborarea merge bine, am o echipă foarte bună, am încredere că va fi bine pe viitor și merg cu încredere la fiecare turneu. Sper să fac cât mai multe rezultate și cât mai bune. Rezultatele astea personale, când ești declarată cea mai bună jucătoare a lunii, te ambiționează și mai mult? Sunt premii importante în cariera unui sportiv. Este foarte important să primești un titlu că ai jucat cel mai bine în luna respectivă. Îmi dă încredere și sper să primesc cât mai multe. La Miami anul trecut nu ai jucat. Anul ăsta sper să o faci?
Bineînțeles că merg să joc. Anul trecut s-a întâmplat ceva și n-am mai putut să joc, a trebuit să mă întorc. Eu merg la fiecare turneu, în fiecare deplasare, cu încredere că voi fi bine să joc tot ce am de jucat. E mai dificil pentru tine să joci în Statele Unite? Este mai dificil pentru că este mai departe de casă, dar îmi face bine și mă simt bine acolo. HCM se apropie de sferturile Ligii Campionilor. Herem este liberă, Herem, gol, Baia Mare! Baia Mare înfruntă campioana Gheor pentru calificare. Duminică, de la 20, în direct pe Digi Sport, digisport.ro și pe aplicația Digi Online. Meciuri grele în campionat. Mâine, de la 15:30, Șumudică agită Clujul. De la 18, Oltenii vin pe Litoral. De la 20:30, Steaua înfruntă CFR-ul. Urmărește Liga 1 în direct și gratuit pe Digi Sport. Primăvara vine cu emoții în Italia. Pe băncile tehnice, în fața porților și în caruselul din clasament, drama continuă. Astăzi, duminică și luni, în direct pe Digi Sport, digisport.ro și pe aplicația Digi Online. Cel mai puternic campionat ne bucură cu un spectacol din poartă în poartă. Intervenții ca la carte și goluri senzaționale ne așteaptă duminică și luni. Viva la Liga Loca! Meciurile din prima divizion sunt doar la Digi Sport. Ne-am întors la Craiova pentru repriza a doua meciului dintre echipa gazdă și CSM Oradea, vicecampioana României. 56-55 pentru oaspeți după aceste 20 de minute în care s-a marcat de peste tot și prin orice fel de aruncare, procentaje extraordinare reușite de cele două echipe. Peste 60% la aruncări din acțiune. Craiova 62 la aruncări de 2 puncte, 6 din 10 coșuri de 3 puncte, cel mai slab procentaj la libere, 50%, Oradea cu 67% de 2 puncte și la fel 6 din 10 din spatele semicercului, dar Oradea are 75% la libere. Doar 3 turnovers pentru Oradea, 4 pentru Craiova. Spuneam, puține recuperări, puține greșeli, foarte multe puncte. Cred că sunt premise ca acest meci să adune cele mai multe puncte din această ediție a Ligii Naționale. În acest moment 111. Un singur jucător cu probleme vis-a-vis de greșeli, Ivan Bosniac, are 3 faulturi. Și intră pe teren cele două formații. Oradea cu Dylan Subotiș, Krapiș, Nuhanović și Corpodean, cel care repune. Craiova cu Dragoș Andrei, Travis Bureau, Micić, Boltić și Maroević. Bureau pe partea cealaltă, pozițional pentru Craiova. Boltić, Micić. Blocajul lui Maroević. Vine recuperarea ofensivă a lui Maroević și neatent Dragoș Andrei scapă mingea în afara terenului. Dylan pentru Nuhanović.
aruncă Nuhanović, ratează, prinde Travis Bureau, care nu a reușit până acum să înscrie. Micici. Dragoș Andrei pătrunde, aruncă mult peste inel și irosesc craiovenii un nou atac. Vlahovici în picioare pe margine, l-am văzut și pe Șerban Sere, managerul orădenilor. Dylan își face loc, aruncă Dylan, dar o face imprecis, vine Krapić și prinde. Parcă s-au schimbat inelele. Acum Corpodean mă contrazice, înscriind de 3 puncte. Corpodean. Oradea are 7 din 11 din spatele semicercului. Maroevici cu 15 puncte și 5 recuperări, cel mai bun jucător al Craiovei. Înscrie frumos Boltic. 13 puncte și pentru el Dylan. A forțat această aruncare, a prins Dragoș Andrei. Fault Corpodean. A treia greșeală personală. Micici, Bureau, frumos. O acțiune clasică pentru americanul Travis Bureau. Și din un coș al său, acest meci. 59. Faultul fluierat la Boltic. Pătrunsese voia din sub Boltic și beneficiază de libere. Se putea da fault ofensiv la faza de mai devreme, asta și cerut Dragoș Andrei. Se vede preluare. Subotic bagă umărul în față ca la rugby. Prima liberă transformată. Subotic 13 puncte. Bureau pentru Micić. Micić. Airball de la 2 metri de inel. Aruncă și înscrie încă o dată de 3 puncte Corpodean. Pentru a doua oară consecutiv, din acea poziție, Corpodean finalizează. Dylan cu pasa decisivă, este a șasea. Și Corpodean, care are 8 puncte în acest moment. Fault ofensiv. Dictat împotriva lui Maroevici. Maroevic, a treia greșeală personală. Și greșeală tehnică. Am văzut o greșeală tehnică arătată de Alex Solaru. Cred că împotriva antrenorului Craiovei. Aruncare transformată și Oradea are 6 puncte în plus. Un avantaj care nu pare important în acest meci. Iată turnover acum cu această pasă trimisă în afara terenului.
La cum se marchează, nu e greu de spus. Dacă și 10 puncte înseamnă un avantaj suficient. Bureau. Boltic, Bureau. Trage și el de la mare distanță, greșește. Mingea în out. A intrat pe teren Bosniac. Dylan Nuhanović. Krapić, Corpodean. Cerea mingea Krapić. Corpodean aruncă și marchează cu panoul. Fantastic. Trei aruncări consecutive reușite de Corpodean. Două de trei puncte. Una acrobatică de două puncte. Cu noroc. Corpodean are 10 în acest moment. Travis Bureau, pătrunde Bureau. Slam dunk, Travis Bureau. I-a făcut loc Maroević și n-a avut nevoie de invitație specială Travis Bureau. Maroević îl blocase pe Nuhanović, lăsându-i cale liberă americanului către slam dunk. Acum o pasă pentru Nuhanović. Nuhanović fentează piruetă și două puncte. 69-61. 8 puncte avantaj. Este cel mai mare avantaj pe care l-a avut Oradea în acest meci. Boltic de 3. Boltic scutură plasa. ...13-12 scorul în acest sfer. Nuhanović cu panoul! Practic... ...orice... ...sau mă rog, aproape orice se aruncă, intră. 4 minute, oricum este sfertul cu cele mai puține puncte din acest meci. Revine pe teren Bozović. Craiova are 7 coșuri de 3 din 12. Oradea are 8 din 12. Oradea 4 turnovers. Probleme la masa oficială. Angel Comandic protestează, discută cu arbitrul Alex Olaru. Până la urmă totul este în regulă, se poate relua partida. Boltic, Bureau, Bozović. Aruncă Boltic, ratează. Nu înțeleg ce au dat arbitrii. Cred că au dat un fault acolo. Faultul lui împotriva lui Krapić. Da.
un fault împotriva lui Krapici. Bureau pentru Micici, pentru Boltiș, pardon, din nou Bureau, top shoot, Bureau cu panoul, ratează, recuperează Corpodean. Prima minge prinsă de Vlad Corpodean. Krapici. Subotici, Subotici frumos, perfectă această aruncare. Minge lăsată în inel și diferența crește. Oradea conduce 73-64. Time au cerut de Angel Comandic. S-a reluat partida, mai avem 3 minute 20 de secunde din acest sfert. Craiova cu Bosnia, acum cu Bozovici, Micici, oprit pentru moment de Subotici, Micici, faultat acum. Doar a doua greșeală de echipă în acest sfert pentru Oradea. Micici, pasă sub panou, Bozovici finalizează, faultul lui Corpodean nu-l poate împiedica pe pivotul Craiovei să marcheze, aruncare suplimentară, faultul lui Pașca, pardon. A treia pentru Pașca. Cei doi români care au jucat până acum pentru Oradea au câte 3 greșeli, ratează Bozovici. Subotici a recuperat și acum Dylan. Dylan nu are decât 7 puncte, dar are 6 pase decisive. Vine aruncarea de 3 puncte a lui Subotici, ratată. Prinde Marcovici și încercând să păstreze posesia, aruncă mingea în afara terenului. Fault asupra lui Boltici. Faultul lui Krapici. Intră Nuhanović, iese Krapici. Pentru Boltici, scurtă această aruncare, Dylan prinde. Dylan pentru Pașca, reprimește australianul. Pozițional, 15 secunde. Frumos, Subotici, faultat. Micici comite a treia greșeală personală.
în penalizare Craiova. Intrăm în curând în ultimele două minute. S-a mai potolit frenezia ofensivă din prima repriză. Acum ratează Travis Bureau, recuperează Nuhanović. Dylan. Este fault. Vozovic, greșeală personală, a treia și două libere pentru Nuhanović. Intră Șanta. Vozovic și Maroević au împreună 7 faulturi. Șanta intrat pe teren. Un campionat bun făcut de Sabol Șanta, de nerecunoscut Travis Bureau. Din de Bosnia. Sunt 10 puncte avans pentru Oradea. Voltici. Voltici pentru Șanta. Înscrie Șanta la prima aruncare în acest meci. Sabol Șanta. Frumoasă această combinație, un pick and roll perfect cu Nuhanović servit sub panou. Nuhanović, 15 puncte. E al doilea marcator al echipei după Subotić. Bosniak. Voltić. Voltić aruncă Bosniak din 45 de grade și marchează. Al treilea coș înscris de Bosniak. Toate trei din spatele semicercului. Dylan. Pasă sub panou al lui Dylan. Fault comis de Voltić. Schimbare la Oradea. Iese Vlahović. Nuhanović sancționat cu abatere de 3 secunde. Asta a fost decizia. Atac pentru gazde. 22-16 în favoarea orădenilor în acest sfert cu numărul 3. Bozovic aruncă de 3 și înscrie. Venit ca o extremă Bozovic. O aruncare grea pe care o transformă pivotul gazdelor și este ultima acțiune a acestei părți, a treia a meciului, 74-78. Ăsta este scorul, meciul rămâne deschis. Primăria municipiului Oradea, Universitatea Oradea, Gavela, Digi, susținem împreună CSM-ul Oradea. ...22-19 în sfertul al treilea. Oradea a avut și 10 puncte avans, acum are doar 4. Un meci extrem de spectaculos în prima lui jumătate. Sfertul al treilea nu s-au mai marcat atât de multe puncte ca în precedentele
dar chiar și așa echipele rămân cu procentaje rare, ambele cu minim 60% la 3 puncte, ambele cu minim 57% la 2 puncte. Craiova cu 5 turnovers, Oradea cu 6. Cei mai jucătorii evidențiați la puncte marcate în meci, cei mai buni marcatori, Bozovic și Boltici, câte 16 de la Craiova, de la Oradea, Subotici 19, Ivanovic 15, Marcovic 14. Ăsta este ultimul coș al sfertului, al treilea coș de 3 înscris de Bozovic. Prima posesie în acest sfert aparține gazdelor. Micici, Boltici, Bozovic, Șanta și Bosniac. Trage Bosniac de 3, ratează prin Denuhanovic. Marcovic, Nuhanovic, Dylan, Krapić, Vlahović pe teren pentru Oradeni. A ratat oaspeții acest atac. E coș valabil! George Micić pătrunde și chiar dacă este faultat reușește să înscrie. Discută Krapić cu Marcovic. Cine e de vină la această fază? Faultul lui Marcovic. Ratează libera. A fost one point game. Așa rămân două puncte. Spuneam că la cum se marchează și 10 puncte nu reprezintă un avans liniștitor. Acum Dylan înscrie 2 și ajunge la 9. 76, Șanta pentru Bosniac. Bozovic aruncă din nou de la mare distanță, imprecis. A prins Krapić, care este la 7-a recuperare. Are 2 puncte și 7 recuperări Krapić. Dylan, Muhanović, apărat de Șanta. Muhanović, foarte bună pasă, dar vine Bozovic cu capacul la Marcovic. Micić, Bozovic, Șanta. Șanta ratează, prinde, nu prinde Nuhanović, împinge mingea pentru Vlahović. Au început să apară ratările, evident jucătorii au obosit. Nu mai avem precizia din prima repriză. Dylan, Nuhanović, Vlahović from the top of the key, ratează din vârful căciulii, din vârful suprafeței de 3 puncte, a ratat, ratează și Nuhanović. Greșeală Vlahović. A doua pentru Vlahović. Boltić. Micić. Micić. Așteptat Șanta de marcat. Boltić. 5 secunde din atacul Craiovei. Boltić cu această aruncare scutură plasa, frumos acest floater al lui Boltić. Vlahović pentru Dylan, Krapić la blocaj. Vlahović aruncă de 3 puncte, Marcovic ratează, prinde Bosnia care pleacă pe contraatac, șansă pentru Craiova să egaleze. Este foul comis,
pe același Markovic, a treia greșeală personală și pentru el. Ivanovic a primit greșeală la această fază. Careva nu a făcut niciun fault în acest sfert. Voltici. Fault împotriva lui Vlahović. În acest moment Orade este în penalizare. Șanta. Micić. Șanta. Hand-off cu Micić. Care a căutat pe Șanta. Pasa a fost complet iurea. Iese Dylan, intră Subotić. Dylan și-a făcut media la pase decisive, dar e departe de media la puncte. Are 9 înscrise față de 14, cât marchează de obicei. Vlahović pentru Nuhanović. Nuhanović și Șanta faultează jucătorul născut la Târgu Mureș, dar Nuhanović marchează și merge la linia de fault. Bosnia. Micić aruncă de 3 puncte și înscrie. Coș al Craiovei, al 10-lea de la mare distanță din 18 tentative. 81-83. Prima pasă decisivă a lui Bosniac. O recuperare frumoasă reușită de Orădeni. Krapić înscrie. Bozović. Bozović de lângă Krapić, dar alături. Oradea rezistă un avantaj și poate mări diferența. Bozović recuperează o aruncare a lui Markovic și este greșeală personală Krapić, a doua. Singurul jucător care a acumulat 4 în acest meci este Radovan Maroević. Radomir Maroević, iată-l în imagine, revenit pe parchet. Reintră și Dylan. Nu mai vedem jucători români. N-a intrat deloc Lucu Savei, n-a intrat deloc Cătălin Petrișor la Craiova. Dragoș Andrei a jucat puțin. Asta este, parcă avem un meci din campionatul Muntenegrului sau al Bosniei sau într-o divizie inferioară din Serbia. Sau, mă rog, un meci din a doua jumătate a ierarhiei din Serbia. Recuperare. Nu a fost un fault comis de Nuhanović sau de Krapić.
cred că Mihanović, lui Mihanović s-a ferat faul. Faultul comis de Nuhanović, îl trimite pe Maroević la linia de la linia de libere. A patra comisă de Nuhanović, a patra greșeală. Maroević, 16 puncte. 17. Oradea mai are un punct, dar are posesia. 4 minute și jumătate din această partidă. Nuhanović. Nuhanović aruncă cu panou, ratează. Maroević la recuperare. Mingea intră și Craiova întoarce rezultatul, întoarce scorul. 86-85. Achim, explicându-le jucătorilor ce au de făcut în acest final, care s-a anunțat a fi pasionat. Din nou în acțiune, 4 minute, 9 secunde, 86-85 pentru gazde. Un final pasionant, un meci foarte frumos, cu multe realizări în prima lui jumătate, cu dramatism în final, așa cum place oricărui spectator de basket. Decizie 1-1. Posesie pentru Oradea. A intrat Rareș Pașca, Subotici, aruncare făcută doar așa de dragul, de amorul artei în finalul atacului. Micić. Maroević, Micić. Trage de 3 puncte, greșește, dar recuperează Boltici. A treia minge prinsă de Boltici, care are 6 pase decisive și 21 de puncte. Micić pătrunde, aruncă cu multă boltă, dar complet pe lângă inel. N-a putut nici Bozović să înscrie, faultează Boltici. A treia greșeală personală, Craiova are doar 2 faulturi în acest sfert decisiv.
Ivanovic. Ivanovic și Maroević, un duel între jucători cu 4 greșeli. Maroević, fault, eliminat. ...17 puncte, 6 recuperări Maroević, înlocuit de Șanta. Vilan, intercepție reușită de Bosnia, care pierde mingea, ratează oaspeții. Bosniac pleacă pe contraatac, ce faze ciudate. Bosniac pasă interceptată de Nuhanović. Contraatac, Subotić. Bosniac cu două intercepții și apoi cu două mingi pierdute. De neînțeles, în aceeași fază, Dylan. Extraordinară pătrundere a australianului. Și Oradea are 87-86. Intrăm în curând, în ultimele două minute ale meciului. Un meci care poate fi decis de o liberă. Înscrie splendid Marco Boltić. 23 de puncte Boltić. Orădenii au 5 jucători cu minim 10 puncte marcate. Craiova are doar 4, dar unul dintre ei, Boltić, are 23 de puncte. Dylan pentru Nuhanović. Pătrunde de Nuhanović, este faulta de Șanta. Și vor fi două libere. Intră Krapić în locul lui Rareș Pașca. La Craiova intră Dragoș Andrei. Urale la această ratare în sala sporturilor din Craiova, sala mică din Craiova. Un punct marcat de Nuhanović, egalitate la 88. Greșește acolo neașteptat George Micić. Prinde Nuhanović, care ajunge la 7 recuperări. Dylan. Un minut și jumătate, un minut și 20 de secunde. Nuhanović. O pasă greșită. Să vedem faultul fluierat împotriva lui Krapić. Da. Două libere. Krapić, a treia. Boltić aruncă. Are una din două de la linia de fault, acum două din trei. Două coșuri de trei, 8 coșuri de două puncte. Boltić. Două puncte mari, timeout cerut de Cristi Achim, probabil. Da. 72 de secunde. Craiova cu două puncte în plus.
Salih Nuanović, cred că pentru el se face schema. Sau, mă rog, el trebuie să fie atent în acest final de meci. Vlahović plus Dylan Subotić. Salih, care scrie frumos. Foarte bine au jucat orădenii această schemă. Salih cu Muhanović lăsat liber sub panou. Egalează. 90-90. Muhanović 21 de puncte. Micić. 6 secunde din atac, Micić trage de la mare distanță și înscrie coș de 3. Craiova are 93-90. Grație cu acestui șut excelent de la mare distanță în finalul atacului, George Micić. Subotić trage și el de la 3 puncte, ratează, recuperează Bozović, Boltić, Bozović mai departe pentru Dragoș Andrei, faultat de Subotić. Două libere, Dragoș Andrei. Ce încredere a avut George Micić la această fază. Are nevoie Dragoș Andrei să înscrie măcar un punct pentru a asigura două posesii echipei lui. Înscrie a doua liberă și este din nou time-out. ...20-12 scorul în acest sfert în favoarea gazdelor. Oradea a marcat din ce în ce mai puțin, 32 de puncte în primele 10 minute, apoi 24, 22 și acum 12 puncte. E adevărat, echipa lui Achim are mai puțin jucători, o rotație mai scurtă în condițiile în care Pop și Hora și Lupu Savei n-au jucat deloc. Practic, Oradea a folosit 8 basketbaliști, a jucat în 8. Nici Craiova nu i-a folosit pe Petrișor, pe Ciotlăuș, pe Corneanu și pe Damian, dar a avut 3 pivoți la dispoziție pe care i-a rotit și l-a avut pe Boltić în mare formă, conducătorul de joc. 25 de puncte, 3 recuperări, 6 pase. Dylan acum faultat. A fost faultul lui Micić și arbitrii au dat 3, nu, 2 la coș, pentru că echipa era în penalizare. S-a dat faul jos și în consecință 2 libere. Înscrie Dylan ambele aruncări. Dragoș Andrei faultat de Marković. Iarăși 2 libere pentru Dragoș Andrei.
95-92. Fault. Fault acordat lui George Micici și cred că 3 libere. Dragoș Andrei, care a avut 4 libere în acest final, a marcat doar 2. Foarte multe proteste, foarte multă nervozitate. Este fault corect pe aruncare de 3 puncte. A căzut și Bosnia greu. A patra greșeală personală. Pe statistica oficială apare Micici cu a cincea. Marković, 3 libere. Prima transformată. Și cea de-a doua. Acum se poate juca partida. Excelent, Marković, 3 din 3 și timeout. Ce final! 95-95, Marković, 6 din 7 de la linia de faul. Igra, hajde, pravimo napad. Schema lui Angel Comandic. Vedem cine va arunca. 9,8 secunde. Craiova are meciul în mână, are nevoie să înscrie un punct, măcar pentru a face diferența în acest final. 9,8 secunde, posesie, oaspeții în penalizare, trebuie doar să aibă șansa unui coș și să o fructifice. Vedem aruncarea de 3 puncte. Senzațional, George Micici. George Micici închide această partidă cu un coș uluitor. Nebunie la Craiova. George Micici cu nervii de oțel. Iată, fentează, arunc, fentă, aruncare și imediat după ce se aprinde lumina, mingea intră în coș. George Micici finalizează maestuos această aruncare și marchează coșul care aduce Craiovei un succes pe muche de cuțit. 98-95, a 8-a victorie pentru Craiova. Aceasta a fost partida din sala mică a Craiovei. Vă mulțumesc pentru atenție. Weekend plăcut în continuare. La revedere!